Doctorul și soția doctorului de Ernest Hemingway. Dick Bolton venise din satul indienilor la tatăl lui Nick ca să-i taie lemne. Fiul lui, Eddie, și un alt indian, un anume Billy Tapeshow, îl însoțeau. Ieșind din pădure, intrară prin poarta din dos, Eddie cu fierăstrăul cel lung pe umăr. Fierăstrăul se bălăbănea pe umărul lui și scotea un sunet muzical. Billy ducea 2 țapine, iar Dick ținea sub braț 3 securi. Dick se întoarse și închise poarta. Ceilalți 2 își continuară drumul spre malul lacului, unde buștenii zăceau îngropați în nisip. Buștenii se desprinseseră de plutele uriașe pe care vasul Magic le remorca pe lac în jos către fabrica de cherestea și fuseseră aduși de ape la mal. Dacă nu i-ar fi luat nimeni, oamenii de pe Magic ar fi trecut mai devreme sau mai târziu pe lângă țărm cu o barcă, i-ar fi reperat, le-ar fi înfipt la capăt câte o țepușă de fier terminată cu o verigă și i-ar fi tras în larg ca să facă o nouă plută. Se putea întâmpla totuși să nu vină nimeni să-i ia, deoarece plata oamenilor făcea mai mult decât cei câțiva bușteni. Și dacă nu-i lua nimeni, buștenii rămâneau pe mal să se umfle de apă și să putrezească. Tatăl lui Nick presupunea întotdeauna că așa aveau să se petreacă lucrurile, de aceea a angajat câțiva indieni din tabără să vină să taie buștenii cu fierăstrăul și să-i despice, ca să aibă lemne de foc și butuci de ars în cămin. Dick coborâ spre lac, ocolind casa doctorului. Pe mal erau 4 bușteni de fag, pe jumătate îngropați în nisip. Eddie atârnă fierăstrăul de o cracă într-un copac. Dick puse cele 3 securi pe micul debarcader de lângă țărm. Dick era metis și mulți dintre fermierii din jurul lacului ziceau că e alb de-a binelea. Era tare leneș, dar când se apuca să lucreze, muncea nu glumă. Scoase o bucată de tutun din buzunar, mușcă din ea și spuse ceva în Ojibwe lui Eddie și lui Billy Tapeshow. Cei 2 își înfipseră țapinele într-un buștean ca să-l răsucească pe loc. Se lăsară cu toată greutatea pe coada țapinelor. Bușteanul se mișcă în nisip. Dick Bolton se întoarse către tatăl lui Nick. Ei bine, doctore, zise el, să știi că ai șterpelit o cantitate frumușică de lemne. Ce vorbă mai e și asta, Dick, spuse doctorul. Ăsta-i lemn adus de ape. Eddie și Billy Tapeshow clintiseră bușteanul din stratul acela de nisip umed și îl rostogoleau înspre apă. Băgați-l în apă, le strigă Dick Bolton. De ce faceți asta? Întrebă doctorul. Îl spălăm, îl curățăm de nisip, să nu ne strice fierăstrăul. Vreau să văd al cui e, răspunse Dick. Bușteanul plutea pe apă. Sprijiniți în coada țapinelor, Eddie și Billy Tapeshow asudau de căldură. Dick îngenunche în nisip și se uită la capătul bușteanului, unde lemnul era marcat cu ciocanul. E al lui White și McNally, zise el, ridicându-se și ștergându-și genunchii pantalonilor. Doctorul îl privi foarte încurcat. Atunci mai bine nu-l tăia, zise el scurt. Nu te înfierbânta, doctore, zise Dick. Nu te înfierbânta, puțin îmi pasă pe cine ciupești, nu-i treaba mea. Dacă crezi că buștenii ăștia-s furați, lasă-i aici și întoarce-te în sat cu scule cu tot, spuse doctorul. I se urcase tot sângele în obraz. Nu lua vânt, doctore, zise Dick. Scuipă zeama de tutun pe buștean. Saliva se prelinse în apă și se subție. Știi la fel de bine ca mine că buștenii-s furați. Mie însă puțin îmi pasă. Foarte bine. Dacă crezi că buștenii-s furați, ia-ți lucrurile și șterge-o. Dar, doctore, ia-ți odată lucrurile și șterge-o. Ascultă, doctore. Dacă îmi mai zici odată, doctore, te fac să-ți înghiți colții. A, n-aș crede una ca asta, doctore. Dick Bolton se uită la doctor. Dick era un om voinic, știa prea bine cât de voinic e. Nu se ferea de bătaie. Îi plăcea treaba asta. Eddie și Billy Tapeshow, rezemați în coada țapinelor, se uitau la doctor. Doctorul își mușca barba cu buza de jos și se uita la Dick Bolton. Apoi se întoarse și urcă spre casă. Se vedea după spate cât era de furios. Se uitau cu toții cum urcă și intră în casă. Dick spuse ceva în Ojibwe. Eddie izbucni în râs, dar Billy Tapeshow rămase tot așa de serios ca și până atunci.
Nu știa englezește, dar când se certaseră cei doi, îl trecuseră sudorile. Era gras și avea o mustață rară, de parcă ar fi fost un chinez. Apucă țapinele, Dick strânse securile și Eddie luă ferăstrăul din copac. Plecară trecând prin fața casei și ieșiră pe poarta din dos, intrând în pădure. Dick lăsă poarta deschisă. Billy se întoarse și o închise. Dispărură apoi printre copaci. În casă, stând pe pat în camera sa, doctorul observă un vraf de reviste medicale trântite pe podea lângă birou. Plicurile revistelor erau încă nedesfăcute. Se înfurie. "Nu te apuci de lucru, dragă?" întrebă nevasta doctorului din camera cu storurile trase în care stătea culcată. "Na. S-a întâmplat ceva?" "Am avut o discuție cu Dick Bolton." "Oh," făcu soția sa. "Sper că nu ți-a ieșit din fire Henry." "Nu," zise doctorul. "Ia aminte că acel ce mintea își stăpânește e mai presus decât cel ce supune o cetate," îi spuse soția sa. Era o adeptă a științei creștine. Biblia, ultimul număr din Science and Health și din Quarterly stăteau pe măsuțe lângă pat în camera ei. Bărbatul nu-i răspunse nimic. Ședea pe pat și curăța o pușcă de vânătoare. Umplu magazia cu cartușe mari și galbene și le împinse din nou afară. Cartușele se împrăștiară pe pat. "Henry!" îl strigă soția sa. Și după o pauză strigă iar. "Henry!" "Da!" răspunse doctorul. "Nu i-ai zis nimic lui Bolton care să-l facă să se înfurie, nu-i așa?" "Nu," spuse doctorul. "Și de la ce s-a pornit discuția, dragă?" "De la o nimica toată." "Spune-mi, Henry, te rog să nu încerci să-mi ascunzi ceva. De la ce s-a pornit discuția?" "Atunci, iată despre ce e vorba. Dick îmi datorează o mulțime de bani, fiindcă i-am vindecat femeia de pneumonie și bănuiesc că și-a căutat un motiv ca să nu trebuiască să-mi plătească datoria muncind." Nevasta doctorului tăcea. Doctorul își ștergea pușca atent cu o cârpă. Băgă cartușele la loc și trase arcul magaziei. Ședea cu pușca pe genunchi. Ținea mult la pușca asta. Și atunci se auzi glasul soției sale venind din camera cu storurile trase. "Nu cred, dragă. Pur și simplu nu pot să cred că ar fi cineva în stare să facă așa ceva în mod intenționat." "Nu?" spuse doctorul. "Nu. Nu pot să cred că ar fi cineva în stare să facă așa ceva în mod intenționat." Doctorul se sculă și puse pușca într-un colț pe după instrumentar. "Ești, dragă?" "Aș duce să fac o plimbare," spuse doctorul. "Dacă-l vezi, dragă, pe Nick, te-aș ruga să-i spui că mama lui vrea să-l vadă." Doctorul ieși pe verandă. În urma lui, oblonul ușii se trânti. O auzi pe nevastă sa răsuflând adânc când se trânti ușa. "Iartă-mă," zise el în fața ferestrei cu storurile trase. "Nu-i nimic, dragă." Ieși în zăpușeala de afară și trecu pe poartă, apoi o apucă pe cărarea dinspre pădurea de brazi. În pădure era răcoare, cu toată arșița din ziua aceea. Îl găsi pe Nick șezând la rădăcina unui copac și citind. "Maică-ta ar vrea să te duci să stai de vorbă cu ea," îi spuse el. "Dar eu vreau să merg cu tine," zise Nick. Tatăl se uită în jos la el. "Bine, atunci hai, dă-mi cartea, să o pun în buzunar." "Tăticule, știu un loc unde sunt veverițe negre," zise Nick. "Bine," spuse tatăl lui, "să ne ducem acolo." Sfârșit. A citit Paula Fuioagă.